Salutare tuturor! Bine v-am găsit la acest unboxing. Pentru întâia oară m-am decis să comand de la magazinul online Supershop. Precum puteți vedea, numele este scris pe cutia aceasta de carton. Și pot să vă zic că m-am decis ca să fac această comandă din cauza că acum cum se apropie sărbătorile de iarnă, Crăciunul și Anul Nou, sunt o mulțime de reduceri, de la 50 până la 70% sau unele chiar încă mai mult. Cu acest scooter o să mă ajut ca să tai această bandă adezivă și să scot fiecare produs care se găsește în această cutie și o să le cunoașteți. Acum o să încep și o să vedem tot ceea ce am comandat și se găsește în această cutie. Și o să începem. Iar acum, după ce am scos toate produsele din cutie, o să încep prin a vă prezenta fiecare produs aparte. O să încep cu aceste forme. Sunt din silicon, am luat 3 culori, același produs. Precum puteți vedea, verde, roșu și galben. Sunt produse din silicon și se folosesc pentru a pregăti mâncare în ele. Le puteți introduce atât în cuptorul cu microunde, în cuptorul electric sau în cuptorul la lemne. Sunt foarte rezistente, după cât îmi aduc aminte, până la 300 de grade rezistă și le puteți folosi de o mulțime de ori. Sunt foarte rezistente. Apoi, următorul produs sunt 40 de hârtii care le puteți folosi la friteza cu aburi calzi pentru a nu murdări tava de jos. Sunt de unică folosință și la fel sunt foarte ajutătoare. Apoi, următorul produs este acest storcător de fructe. Este din metal, în care introduceți jumătate din portocală și ce trebuie să faceți este doar să apăsați. Și prin aceste găuri o să curgă doar sucul. Apoi, ceva asemănător este acest alt storcător de fructe, doar că este din plastic. Este asemănător ca cel din metal. O să văd care merge mai bine. Apoi am luat două produse asemănătoare pentru a curăța peștii de solsi. Acum trecem la următorul produs, este acest mic ajutător din plastic, nu știu cum să-l numesc, un săditor de semințe. Are mai multe mărimi și fiecare este numerotat cu numere, în care o să introduceți semințe aici în mijloc și semințele o să cadă prin aceste orificii. Acesta o să vă ajute ca să nu cadă mai multe semințe decât este nevoie. O să le observați aici cum o să cadă fiecare câte o să fie, exact câte aveți nevoie ca să plantați. Apoi, următorul produs este această sârmă acoperită cu plastic care vă ajută să legați plantele dumneavoastră și aici are un cuțit unde puteți să tăiați doar cât aveți nevoie. Următorul produs este acest decojitor de fructe sau legume. Nu am avut nici când ceva asemănător, așa că o să văd cum se descurcă. Apoi, următorul produs este această mică răzătoare de usturoi și acest mic produs este un deschizător sau spărgător de nuci. O să vedem cum merge acesta. Apoi, următorul produs este ceva asemănător ca cele anterioare ce am prezentat, doar că are o formă diferită, mai lunguiată, în care puteți pregăti cozonac, pâine sau alte prăjituri diferite. La fel se poate introduce în cuptor.
Apoi o să trecem la următorul produs pe care l-am luat dublat. Sunt acești saci din plastic cu orificii în care puteți planta cartofi, morcovi, diferite plante rădăcinoase, precum sunt arahidele și așa mai departe. O să văd cum o să se dezvolte plantele pe care o să le sădesc în acești saci și la fel cât sunt de rezistenți, dacă sunt de unică folosință sau o să reziste mai mulți ani la rând. Apoi următorul produs pe care l-am cumpărat sunt aceste două șurubelnițe plus și minus pe care le puteți avea cu dumneavoastră în portofel dacă o să aveți nevoie să strângeți niște șuruburi sau să le destrângeți, așa că sunt foarte folositoare. La final o să vă prezint ultimul produs pe care l-am comandat. Este această umbrelă transparentă pe care mi-am imaginat-o mult mai mare, dar văd că este pentru copii mici, de la 5 până la 7 ani. Și aici mi-au rămas bun de la dumneavoastră. Sper că v-a plăcut acest videoclip, acest unboxing. Sunt mulțumit de celelalte produse, doar această umbrelă puțin m-a dezamăgit, dar este normal la prețul care am plătit pentru aceste produse. La revedere și o să ne revedem cu alte videoclipuri.